As you see, this is the Ganoderma. Okay, it's very different from the Ganoderma in Japan. După cum vedeți, aceasta este Ganoderma. Este foarte diferită de Ganoderma din Japonia. Diferă foarte mult și de Ganoderma din China, pentru că aceasta este o Ganoderma tropicală. Și cred că în ultimii 23 de ani, oamenii m-au tot întrebat cum am găsit Ganoderma. Pădurile din Malaysia sunt pline de Ganoderma. Peste tot vezi Ganoderma. Așadar, cred că prima mea întâlnire cu Ganoderma a avut loc la mijlocul anilor 80, probabil în 1985 sau 84. La acea vreme, când am fost în vizită în Muda Dam și în împrejurimi, oamenii mi-au adus literalmente această ciupercă. Pentru că sunt inginer, au sperat că le pot spune cum să o întrebuințeze. Apoi am fost în pădurile din Malaysia, unde am văzut multă Ganoderma. Chiar și astăzi, dacă mergi în pădure, o poți vedea. Ganoderma, uriașă, pitică, înaltă, pe copaci, sub copaci, atât de multe tipuri de Ganoderma. Astfel, am selectat-o, apoi am început să facem experimente, i-am verificat eficiența, deci am luat numai 6 specii care aveau cea mai mare eficiență și care au devenit Ganoderma DXN-ului. So we check the efficacy. So we only take the 6 species which has the highest efficacy, then we become the Ganoderma of DXN. Așadar, am întâlnit Ganoderma. Așadar, de ce DXN a făcut Ganoderma produsul principal? În primul rând, în industria farmaceutică chineză, în medicina tradițională chineză, MTC, Ganoderma este pe cea mai înaltă poziție. Ganoderma Cordyceps este pe primul loc, alături de ginseng. Când am identificat-o ca fiind Ganoderma, bineînțeles că am fost foarte entuziasmat. În Malaysia nu avem ginseng, dar avem Ganoderma. Deci, cred că Dumnezeu este foarte corect cu noi. Deci a apărut acest entuziasm și ne-am gândit că este o plantă bună, iar dacă putem promova corect acest produs și îl putem răspândi în întreaga lume, poate ajuta mulți oameni să își recapete sănătatea pentru că sunt niște produse bune. Acesta este motivul pentru care ne orientăm atenția asupra sa și până astăzi ne interesează Ganoderma. Chiar dacă am devenit cea mai mare companie de Ganoderma din lume, sunt interesați în continuare pe Ganoderma, deoarece DXN este o companie reală de Ganoderma, întotdeauna o companie de Ganoderma. Acum vorbim despre Ganoderma. Bineînțeles că oamenii ne întreabă de ce avem nevoie de Ganoderma. Motivul este foarte simplu. Ganoderma reprezintă un adăpost nutrițional. Ganoderma este plină de elemente nutriționale. Există 400 de elemente nutriționale în Ganoderma. În zilele noastre, oamenii au probleme de sănătate deoarece dieta lor nu este echilibrată. Când alimentația nu este echilibrată, au probleme de malnutriție. Deci, cu Ganoderma le putem reechilibra nutriția. Iar Ganoderma are, de asemenea, două funcții foarte importante. Una de detoxifiere. Poate înlătura toxinele din organism, iar datorită elementelor bogate nutritiv pe care le conține, poate repara organismul prin procesul său de regenerare. Noi considerăm că toate problemele de sănătate sunt cauzate de aceste două aspecte, fie din cauza toxinelor, fie din cauza dezechilibrului organismului. De exemplu, dacă o persoană are SIDA, are din cauza unui virus. Un virus este ceva ce nu ne dorim, este un fel de otravă. Dacă cineva are probleme cardiace însă, este din cauza dezechilibrului, sistemul său nu este în echilibru. Îmi amintesc că în India am avut un medic chirurg cardiolog. Avusese peste 20.000 de operații pe cord deschis pentru bypass și restul. În cele din urmă, el a prescris produse DXN. Mi-a spus că pe măsură ce operează mai mult, apar tot mai mulți pacienți, iar acei pacienți, după anumită perioadă de timp după operație, după 6 luni, după 7 luni, revin cu aceeași problemă din nou. Astfel, el a devenit foarte obosit, a ajuns să fie extenuat, dar cu Ganoderma, a spus el, cel puțin jumătate dintre pacienți nu mai au nevoie să treacă prin operație, pentru că Ganoderma poate elimina blocajul. Iar partea bună este faptul că acei pacienți care iau multă Ganoderma înainte de operație, după operație, nu se mai întorc. Asta
înseamnă că organismul lor se poate menține într-o stare bună. Acesta este motivul pentru care Ganoderma este foarte importantă în viața modernă. Viața modernă este plină de toxine. Organismul nostru, din cauza lipsei de elemente nutritive, multe părți ale corpului nu funcționează în mod corespunzător, dar cu Ganoderma ne detoxifiem organismul, iar astfel se reechilibrează. Astfel, acesta este un aliment perfect pentru viața de zi cu zi. Mulți oameni mă întreabă, Dr. Lim, care sunt suplimentele alimentare pe care le consumați zilnic. Ei se așteaptă ca eu să vorbesc despre Ganoderma. Le-am spus că suplimentul meu alimentar este orezul, pâinea. Se spune că aceasta este o hrană adecvată. Nu este hrană adecvată. Mâncarea mea adecvată este Ganoderma și spirulina. Iau Ganoderma, iau spirulina, elementele mele nutritive sunt suficiente. Apoi, pot consuma orice altă pâine, orez, orice altceva, pui prăjit. Nu am nicio problemă. Acesta este suplimentul meu alimentar. Aceasta este hrana mea adecvată. Acesta este motivul pentru care Ganoderma nu este un medicament, ci este hrană adecvată, pentru că este bogată în substanțe nutritive. One day when I am having a meeting in the southern part of Malaysia in Johor. Într-o zi am avut o întâlnire în partea de sud a Malaysiei, în Johor. Așadar, este adus un om din Singapore. Johor și Singapore sunt aproape. Au adus omul, un om foarte bolnav, care a venit să mă vadă. Așa că l-am întrebat, ce s-a întâmplat cu tine? Era un om foarte bogat, fusese și în China și nu se știe cum a contactat un virus necunoscut. Revenit în Singapore, a fost pe la mulți medici, multe spitale, dar starea lui a continuat să se deterioreze. Virusul lui se putea vedea cu ajutorul electromicroscopului, dar nu a putut identifica despre ce virus era vorba. Astfel, organismul lui a devenit din ce în ce mai deteriorat până ce au început să-i cedeze rinichii. Știți, când rinichii încep să cedeze, tenul se închide la culoare și te simți foarte rău. Apoi m-a întrebat, Dr. Lim, ce tip de virus am contactat? Așa că i-am spus, uite, în ultimele 3 luni ai mers la cel mai bun spital, ai fost la cel mai bun laborator, dar nu au putut depista despre ce virus este vorba. M-ai întâlnit doar timp de 3 minute. Cum pot ști ce virus ai? Mi-a spus, Dr. Lim, voi muri, știți? Medicul mi-a mai dat 2 luni. I-am spus, nu, stai așa, nu așa de repede. I-am spus, nu e nevoie să știm ce virus ai. Un virus este foarte dificil de tratat, deoarece poate suferi mutații în 20 de minute, dar sistemul nostru imunitar poate reacționa în doar câteva minute, să știi. Deci trebuie să îți întărești sistemul imunitar, atunci urmează o cursă, cine acționează mai rapid. În cazul în care virusul acționează mai rapid decât sistemul tău imunitar, atunci mori. Dar dacă sistemul tău imunitar acționează mai repede decât virusul, vei supraviețui. Așa că m-a întrebat ce trebuie să facă. I-am spus să meargă pe doză mega, să ia multă RGGL. Apoi s-a întors și a administrat mult din acest RGGL și a supraviețuit. A supraviețuit în mod adecvat. Nici în ziua de azi nu știm despre ce virus a fost vorba, dar se dovedește teoria noastră conform căreia Ganoderma tratează organismul, iar organismul tratează boala. Aceasta este una dintre cele mai bune experiențe prin care am trecut. This is the best, one of the best example that I've gone through. Există mulți oameni bolnavi care sunt îngrijorați să ia Ganoderma, pentru că, după cum știți, dacă oamenii bolnavi iau prea multe medicamente, vor muri. Astfel, ei confundă Ganoderma cu medicamentele. Dar eu vă spun că Ganoderma nu este un medicament. Ganoderma este un aliment, să știți. Deci, le spunem mereu bolnavilor, chiar dacă sunteți bolnavi, tot trebuie să consumați pâine, tot trebuie să consumați orez, tot trebuie să mâncați. Acesta este un aliment, nu un medicament, astfel că îl puteți lua. Așadar, mulți dintre ei se îngrijorează deoarece atunci când iau Ganoderma își fac griji pentru că ar putea exista o mulțime de reacții și așa mai departe. Le-am spus că reacția este limbajul organismului. Reacția este mesajul din interiorul corpului. Nu trebuie să se teamă de reacție, iar Ganoderma nu provoacă reacții. Reacția nu este cauzată de Ganoderma mea.
Reacția este cauzată de sistemul tău imunitar. Că ești mort sau viu depinde de sistemul tău imunitar. În cazul în care sistemul tău imunitar este puternic, vei supraviețui, dar dacă sistemul tău imunitar cedează, vei muri. Dacă sistemul tău imunitar este puternic, poate comunica eficient. Sigur că vei avea o mulțime de reacții, dar din cauza lor poți suferi numai timp de o săptămână sau două. Lasă corpul să-ți vorbească. Iei Ganoderma pentru a-ți curăța corpul. Îl reconstruiești. Nu trebuie să-ți fie frică. Nu trebuie să te îngrijorezi. Fie că ești bolnav, fie că ești sănătos. De aceea, mulți oameni se întreabă, cine poate lua Ganoderma? Așa că le spun că înainte ca o persoană să vină pe lume, înainte ca o persoană să spună la revedere acestei lumi, oricare dintre ele poate lua Ganoderma. Asta include și femeile însărcinate. Atunci când copilul este încă în interiorul corpului, femeia însărcinată poate lua Ganoderma. Chiar și cei în vârstă de 80, 90, 100 de ani pot lua Ganoderma. Deci, nu există nicio restricție de vârstă. Înainte de operație, după operație. Deci, dacă persoana este bolnavă sau dacă persoana este sănătoasă, toată lumea poate lua Ganoderma. Atunci când mănânci orez, poate fi vorba de supradoză. Atunci când consumi pâine, nu există nicio supradoză când vine vorba de alimente, să știți. Când iei mai mult, se irosește. Atunci când mănânci mai mult orez, te îngrași puțin, dar asta nu te ucide. De aceea, nu există nici un astfel de lucru ca supradozajul la Ganoderma. Avem multe cazuri când oamenii iau 30 Rg, 30 Gl. Avem cazuri. Există mulți medici care prescriu pacienților până la 120 de perechi de Rg și Gl. Acestea sunt cazuri foarte grave, sunt critice și pacienții supraviețuiesc. Astfel că nu există nicio supradoză de Ganoderma, așa cum există supradoză în lapte, în apă, în produsele alimentare consumate. E în regulă. Mulți oameni încă au concepția greșită că este un medicament. Poate că dacă iau 3 bucăți pe zi, 3 capsule pe zi, voi deveni foarte puternic, voi fi foarte bine. Nu e așa. Există 3 categorii de doze. Dozele obișnuite pentru cazurile normale, nu pentru cazuri grave. Dozele pentru cazurile grave și dozele pentru cazurile foarte grave. În mod normal, pentru întreținere zilnică, pentru funcționarea de zi cu zi, poate avem nevoie de 3 capsule, de 3 până la 6 perechi pe zi, atât este suficient. Atunci când o persoană nu se simte bine, există o mulțime de probleme serioase în organism. Se poate merge pe jumătate de megadoze, 15 Rg și 15 Gl. Jumătate de 15 Rg, 15 Gl. Restul sunt cazuri foarte grave în care se merge pe megadoze de 30 Rg și 30 Gl. Deci, dozele nu au nimic de a face cu boala. Dozele au de a face cu starea organismului. Deci, în cazul în care starea organismului nu este prea rea, se poate merge pe 3 ori 2 până la 6 ori 2 pe zi. În cazul în care starea organismului se înrăutățește, 15 ori 2 pe zi, iar în cazul în care condiția este foarte proastă, 30 ori 2 pe zi. Deci, așa stă treaba cu dozele. Așadar, nu contează cât ia diabeticul sau hipertensivul sau cardiacul. Nu este vorba de asta. Nu este un medicament. Au fost câteva companii de spirulină care ne-au tot atacat membrii. Spuneau că Ganoderma noastră nu conține aminoacizi, Ganoderma noastră nu are omega-3, omega-6, Ganoderma noastră nu are această clorofilă. Apoi, în urma acestor afirmații, am început să studiez spirulina foarte serios. Suntem oameni de știință, dar chiar dacă suntem în competiție cu companiile de spirulină, nu considerăm spirulina inamicul nostru. Suntem oameni de știință, așa că studiem. Cu cât studiem mai mult, cu atât ne îndrăgostim mai mult de spirulină. Este un aliment foarte bun, să știți. Este la fel de bun ca Ganoderma. Apoi, am început să comand mostrele. Am comandat mostre din America, din Asia, Thailanda,
China, India, am fost chiar și în Africa. Ei au spirulină de lac sărat. Am importat atât de multe specii din Malaysia. Nu toate se acomodează la mediul din Malaysia. Le-am cultivat în laborator, după care le-am pus în bazin, dar multe au murit, 90%, dar totuși câteva au supraviețuit, astfel încât aceasta trebuie să fie spirulină bună. Am concluzionat că vom ajunge din nou în laborator și vom înmulți din nou, o aruncăm din nou în apă, dar 80% a murit din nou. Dar mortalitatea a devenit din ce în ce mai mică. În cele din urmă s-a aclimatizat complet. Deci, în Malaysia, noi, spirulina, după 2 săptămâni, poate fi recoltată zilnic, timp de 6 luni. Acesta este motivul pentru care a devenit un produs foarte important. Oamenii mă întreabă de ce spirulina, deoarece spirulina și Ganoderma sunt 100% complementare. Nu repetă ceea ce au. Spirulina nu are acid nucleic, dar Ganoderma este plină de acid nucleic. Acidul nucleic este important pentru funcționarea tuturor celulelor. Polizaharida din Ganoderma este un polimer înalt. Polizaharida din spirulină este un polimer scăzut. Deci, atunci când acestea două sunt combinate, avem întregul spectru de polizaharide, de la polimer mic la polimer înalt. Ganoderma nu are proteine, cealaltă este plină de aminoproteine. Ganoderma nu are omega, cealaltă este plină de omega. Dar spirulina nu are elemente nutritive. Poate că nu are atât de multe elemente cât are Ganoderma. De aceea noi spunem despre Ganoderma și spirulina că dacă Ganoderma este regele, spirulina trebuie să fie regina. Iar atunci când acestea două sunt combinate, avem hrana perfectă. De aceea, acum avem atât de multe mărturii frumoase atunci când acestea două sunt combinate. And when these two combine together, we have perfect food. That's why now we have so many beautiful testimony when these two are combined together. Și cu spirulina este același lucru. Deci, ceea ce trebuie să faceți este să luați spirulina conform GL-RG. Să presupunem că luați 15 RG și 15 GL, astfel puteți lua 15 spiruline sau poate dublu, la fel sau chiar dublu. În cazul în care sunt probleme cu sângele, atunci se dublează. E atât de simplu. Luați-o ca pe un aliment. Deci, nu vă îngrijorați din cauza dozei. Dosage, yeah. That my proper food. Hrana mea adecvată este Ganoderma și spirulina. Ganoderma și spirulina nu sunt suplimentul meu alimentar, ci hrana mea principală. De ce spun asta? Pentru că Ganoderma conține peste 400 de elemente nutritive, iar spirulina conține 200-300 de astfel de substanțe. Combinate, conțin 600-700 de elemente nutritive, ceea ce este mai mult decât suficient. De aceea, toată lumea ar trebui să consume Ganoderma și spirulina ca aliment principal, nu ca supliment alimentar. Deci, când luați spirulină, când luați Ganoderma, puteți fi foarte siguri că în ziua respectivă elementele nutritive sunt eficiente. Când m-am dus în Germania, în Europa, mi-au pus o singură întrebare. Se spune că în Germania mulți suferă de depresie. Cred că depresia este foarte gravă în Europa. Apoi m-am întrebat, care este principalul motiv al depresiei în Europa și în special în Germania? Le-am spus germanilor că suferă de malnutriție și i-au râs toți. Au continuat să râdă. Mi-au spus, Dr. Lim, cum este posibil? Pentru că în Germania luăm alimente organice, suntem foarte atenți cu hrana noastră, cum putem deveni malnutriți? Le-am explicat că sunt două tipuri de malnutriție. Una dintre ele este în cazul în care nu au suficientă mâncare să mănânce, ca în Africa și Pakistan, despre care toată lumea știe că este malnutriție. Dar dacă sunteți foarte selectivi cu mâncarea, dacă mâncați numai anumite tipuri de produse alimentare, hrana nu este diversificată și suferiți de malnutriție. Și m-au întrebat care este dovada. Le-am spus că dovada este foarte, foarte simplă. Nu trebuie să consumați Ganoderma, nu trebuie să consumați spirulină pentru a dovedi. Mergeți pur și simplu la supermarket, cumpărați 5-6 legume, tăiați-le în bucăți, fierbeți-le în supă și consumați supa. Dacă organismul vostru este echilibrat nutritiv, nici o veste, este o veste
bună. Nimic nu vi se va întâmpla. Dacă organismul suferă de malnutriție, când beți supa de legume, celulele voastre vor deveni foarte fericite. Când celulele sunt foarte fericite, ele trimit un semnal bun. Din păcate, celulele corpului nostru pot trimite doar un semnal de durere. Întregul corp suferă aici o mulțime de reacții. Iar în Germania, vă puteți imagina, peste 75% din persoane au această reacție consumând acest aliment. După aceea, le-am spus că trebuie să ia Ganoderma, trebuie să ia spirulină. Sunt mai puternice decât orice alte vegetale, sunt mai importante decât legumele. De aceea, acum, în Europa, pot fi văzuți mulți oameni care au început să ia RG și GL ca aliment principal. Pun RG și GL în cereale, în cafea, în pâine, fac pâine. Aceasta este o mișcare bună în Europa.